suntem la OSIM ca să înregistrez un singur București, un singur primar, adică să am grijă să nu mai PSD-ească contracandidații ideile. Plagiatul este furt, i-am rugat să se oprească, să nu mai facă chestia asta. Dacă vor să se inspire, trebuie să spună sursa, dar ca să fiu sigur că mă pot îndrepta în justiție împotriva celor care PSD-esc, adică fură, furtul se numește și PSD-it, așa că îi opresc în justiție, înregistrez la OSIM și mai departe îi dau în judecată dacă mai fură. Probabil că au văzut că tema pe care am identificat-o eu, desfințarea sectoarelor și unirea Bucureștiului, este tema reală de care au nevoie în această campanie și s-au gândit să o fure, pur și simplu să o plagieze, pentru că plagiatul este furt. Gândit. Alo? Plecăm pe la 2, nu? La 2 și un pic să fim acolo. Mergem să mâncăm ceva înainte? Oh, dacă vrei aici, du Mac. Ce e? Mac-ul. Bă, nu am dat la Mac. Da, foarte bine. Nu există altă variantă, pentru că nu există niciun oraș, nicio capitală în Europa care să fie separată în mai multe orașe în sine. Deși există subdiviziuni teritoriale până la un punct, atât Bruxelles poate este cel mai divizat, este exemplul negativ de divizare, dar nici măcar Parisul nu este atât de divizat. De la Mesopotamia vrei? Am putea, da. Că-mi iau sălătuță, aia. Hai. Ok. Hai că ne întindem după aia și... Unde plantăm arbori? Începem cu parcul Iore. Să știți, parcul Iore, unde deja am plantat zilele trecute, sâmbătă, am avut o acțiune de plantare cetățenească într-un parc care ar trebui să fie al nostru, al tuturor, și care este într-un ping-pong, tot așa, între Primăria Capitalei, sector și așa zis și moștenitori. Uite, începem de acolo și îl plantăm pe tot, dacă nu să-l plantăm o dată de cetățenii înainte. Și sunt foarte multe exemple de spații care sunt undeva între Primăria de Capitalei de acum, viitoarea unică primărie, așa cum o văd eu, și primările de sector, unde putem să plantăm, dar cel mai important lucru care este? Să nu mai lăsăm să defrișeze, să betoneze și să paveleze. Mulțumesc foarte mult, Vlad Gheorghe, candidat la Primăria Capitalei. Scurtă pauză și revenim. Urcăm un sondaj, urcăm preferințele de voturi, dar urcăm și la DC News, DC News. Ne vedem. Hai. Acum aveam cafea și după aia o scoate. Nu știu cât de tare ți-o dai tu. La jumătate? la 5-6. Mă cablezi? Sau nu asta? Cum merge campania? Merge, chiar Da? merge. Merge, dar trebuie să ținem ritmul ăsta. Am văzut că acum ați început tare cu Drulă, cu... Eu n-am vrut, eu nu vreau să vorbesc despre niciunul contracandidat și lui Drulă i-am spus tot timpul deputatul de Timiș și atât. Bun. Așa. Am aceleași întrebări pentru toți candidații, deci ca să știți că sunt standard. E perfect. Da? Să nu ne încingem. Că cine știe. Asta cred că fac cât rău cum nu. Da, păi asta e că în timpul live-ului e... Dar am văzut că ați făcut test antidrog. Da. Cum ai ieșit? Cocaina a ieșit negativ. Marihuana a ieșit pozitiv prima dată și în vreo 5 minute s-a negativat. Îi cer domnului Cătălin Drulă să nu mai fure sloganurile altora, să rămână la ale dânsului și să elimine din postări textele plagiate de la mine.
Am încheiat citatul și am văzut ulterior și o reacție a domnului Cătălin Drulă, care spune, printre altele, că această acuzație este, și o să-l citez acum pe domnul Drulă, o acuzație caragioasă. Domnule Gheorghe, cum stau de fapt lucrurile? Campania mea se numește Un singur București, un singur primar, Vlad Gheorghe, din momentul în care am decis să candidez. Este o campanie lansată acum peste 15 zile. O puteți găsi în toată media, o puteți găsi în social media. Am lansat atunci site-ul Un singur București, un singur primar. Prima pagină a site-ului, care este disponibil și pe mobil și pe desktop, peste tot, are acest slogan care este cheia de boltă a campaniei mele, pentru că asta îmi doresc să fac în calitate de primar al capitalei. Să desfințez sectoarele capitalei și Ilfovul, să fac un singur București cu un singur primar. Va fi președintele Nicu Șordan prezent și la lansarea dumneavoastră? Eu am făcut deja lansarea și mărturisesc că nu l-am invitat pe președinte. Bun. Deci aici am văzut că alți contracandidații au declarat că se gândesc să-l invite. Mă rog, la lansare de program, asta mai este timp, că nici eu n-am lansat în întregime programul. Mărturisesc că acum, după faza cu plagiatul, o să vreau să înregistrez și programul la OSIM, pentru că nu vreau să mă trezesc că eu îl prezint astăzi și după aia un partid pe banii noștri să apucă să-l citeze ca fiind al lor în zilele următoare. Aș fi vrut să glumesc, dar nu glumesc. Mi se pare că avem nevoie la noi de un independent real, de un om care vine cu ideile sale și de un om care poate să lupte pentru ele. Nu cred că te descrii ca fiind un luptător dacă întâi cauți pe cineva mai mare ca să stea ca fratele tău sau vărul tău mai mare în spatele tău când mergi în curtea școlii. Deci nu sunteți dezamăgit de Nicu Șordan? Până acum nu sunt dezamăgit de președinte. Este și început de mandat. N-aș vrea să mergem în direcția de ce face președinția, dar pe zona de București am foarte multe lucruri de spus. Primăria trebuie să fie mult mai curajoasă în a expropria terenul în interes de utilitate publică pentru a face parc și la fel trebuie să ne batem pentru zonele pe care le avem și care sunt acum în zona asta gri între Primăria Capitalei și sector, cum cel mai bun exemplu este Parcul Iore. Noi îi spunem parc, cei actualii proprietari care sunt într-un litigiu etern îl consideră un loc bun de construit și Primăria Capitalei cu Primăria Sectorului 3 nu reușesc să se pună cap la cap de am ajuns noi, cetățenii, să plantăm, să replantăm acolo copaci ca să mai păstrăm cât de cât ceva spațiu verde. Ar trebui desființată poliția locală, așa cum... Polițiile locale, cum spunea din mai de sectoare, mult da. chiar Nicu Șordan. Da, polițiile locale din sectoare categoric. Poliția capitalei ar trebui să existe cu atribuții în zona aceasta. Deci cu atribuții sporite. Cu atribuții neapărat pe construcții, pe verificarea construcțiilor, un lucru extrem de important, cu atribuții neapărat pe zona de mediu, să nu-ți bagi joc de spațiile verzi, să nu defrișezi ilegal, toate lucrurile astea, și cu atribuții pe zona de trafic, pentru că la o metropolă cum e Bucureștiul, repet, Bucureștiul Unit, eu îl consider București cu tot cu Ilfov, că ăștia suntem, ai nevoie de o poliție locală care să se ocupe și de trafic. Poliția Națională nu o să facă niciodată față. Consiliu fără primar nu există. Primar fără consiliu nu există. Nu poate face nimic. Și o ultimă întrebare. Dacă ați fi un simplu locuitor al Bucureștiului, n-ați fi implicat în această campanie, n-ați avea postura de candidat, ce fel de primar v-ați dori? Un primar pe care l-am votat de foarte multe ori, un primar independent, bucureștean, care să se bată pentru mine ca bucureștean. Să se lupte pentru mine, nu pentru alții. Domnule Vlad Gheorghe, eu vă mulțumesc foarte mult pentru prezența dumneavoastră, pentru explicațiile oferite în direct astăzi la Puterea Știrilor. Mulțumim! Mulțumim că ai stat cu noi! Da. După nu și-a uitat camera aici, în colegul nostru. O să vă fac acum. Și mult succes! Să fiți acolo. Da, sigur. Cum să nu? Aici erau alți candidați. Da.
Câte probleme are București ăsta? Nu, dar chiar are, dar știi că toate pleacă de la faptul că nu desfințăm sectoarele. Deci de-aia trebuie să desfințăm sectoarele, unim Bucureștiul și începem să le rezolvăm în sfârșit pe bune. Altfel, Dar plouă destul de tare. problema cu ploaia nu poți să o rezolvi. Da. Hai! Oricând vor ei să facem o dezbatere, eu n-am niciun fel de problemă și vin unde vor ei, pe ce teme vor ei, cât timp este accesul publicului permis și cât timp, bineînțeles, dăm live pe toate rețelele, așa cum facem acum, acum nici mai știu la care telefon să mă uit. Până atunci, de ce fugem contra candidați și de ce fugem de bucureșteni? Îi aștept la dezbatere. Așa, ar avea și câteva întrebări. Nu, de lumea fi acasă. O să rămân pe domnul Băruță, nu? Sigur. Și legat de probleme cu trafic, o să vii cu idei noi legate de frigera traficului? Păi, ți-am zis, vreau să facem transport public integrat. Să nu mai vină oamenii cu mașinile, că tu ai un număr de mașini care depășește fizic capacitatea drumurilor noastre. Ok. Ca să construiești, nu știu, șosele suprapuse și nu știu ce, costă foarte mulți bani. Am zis cum luăm banii, că îi luăm de la sectoare, dar durează și foarte mult timp. Da, E mai ușor să trag un tramvai, un metrou ușor, deși unii nu sunt chiar fani. Tramvai și metrou ușor, dar e mai ușor să... Metrou ușor, da? Metrou ușor, bun. Tragem un metrou ușor, adică un metrou de suprafață, să nu stăm 30 de ani până când să punem tunel. Și asta vreau să întreb. Cum faci acum să devii mai cunoscut? Adică ai un plan de campanie sau așa? Păi uite, pun video ăsta cu tine și să facem multe vizualizări, că ai zis foarte bine și lumea noastră placă foarte tare. Și o discuție în care eu îți explic de ce este foarte, foarte important Parcul Iore. În primul rând, pentru că este exemplificativ pentru lupta noastră a cetățenilor cu rechinii imobiliari. Este cel mai mare, dar și poate cel mai important și cel mai vizibil parc distrus de rechinii imobiliari. Este o luptă juridică, dar este și o luptă pe teren. E o luptă juridică pentru că terenul respectiv a fost retrocedat ilegal de mai multe ori și tras din mână în mână până când s-a pierdut cumva urma proprietății și a proprietarilor reali și este o luptă în fapt pentru că noi, cetățenii, ne-am luptat foarte multă vreme să nu fie distruși acei copaci de acolo, să nu fie distruse spațiile verzi, plângeri penale, doar eu am făcut foarte multe plângeri penale, dar e foarte multă lume care s-a implicat și în același timp tot noi cetățenii încercăm să replantăm, să facem parcul înapoi, pe teren în fapt, aducând puieți și plantându-i acolo unde cei care vor să-l distrugă au dat foc, au otrăvit vegetația sau pur și simplu au tăiat arborii vechi. Deci, dacă noi câștigăm lupta asta și sunt absolut convins că o să o câștigăm, este un ton dat pentru celelalte lupte din București ale noastre cu rechinii imobiliari, cu cei care vor să distrugă spațiile verzi în București. Servicii pentru toate și bugete adecvate. Servicii pentru toate și bugete adecvate. Servicii pentru toate și bugete adecvate. Trebuie să menționez că și eu sunt la protestul împotriva femicidului, deși nu-l văd pe domnul Vanghele aici, probabil că suntem în colțuri diferite ale pieței și la mine e un pic de zgomot și îmi cer scuze pentru asta. Da. Indiferența hrănește violența. Indiferența hrănește violența. Repet, 9 iulie, un alt caz extrem, extrem de grav de femicid. Dacă vă aduceți aminte, o crimă în afara Bucureștiului, dintr-un cartier rezidențial din afara Bucureștiului și atunci am sesizat CSM și am cerut să ia măsurile necesare pentru că era clar că nici acolo nu și-au făcut treaba autoritățile judiciare. Nu e un caz izolat, se cheamă patriarhat. Am depus plângere prealabilă chiar la CSM, pentru că așa e procedura, ca să mergem mai departe la Curtea de Apel, ca să putem să, în opinia mea, anulăm această decizie abuzivă
pe procedură, în primul rând, pentru că nu există decizia CSM, să știți. Nu e un caz izolat, se cheamă patriarhat. Nu e un caz izolat, se cheamă patriarhat. Și mai departe, bineînțeles, avem o problemă pe fond, în zona în care tu, CSM, verifici procurorii și judecătorii, cariera lor este la mâna ta și tu te-ai pus să faci plângeri penale împotriva unor cetățeni. Întrebarea este ce șansă mai au cetățenii respectiv la un proces echitabil, din moment ce... Nu e un caz izolat, se cheamă patriarhat. Nu e un caz izolat, se cheamă patriarhat. Mai intrăm după pauză? Hai că până îmi răspunde ea, ori îmi sună așa. Zim, cu ce te ajut, cu ce te încurc? Un interviu. Zim, te rog. Să spui tu cum Vrei să-ți dăm noi microfon să aude mai bine? Sau te descurci? Cred că ne descurcăm. E audio doar. Da, Ah, e ok, audio, ok. la ea o să fie video. Bună. Mă uit la tine? Nu, ne uităm unul la altul, e ok. Domnule Gheorghe, cu ce motiv ați venit astăzi în piață la protestul feminist? Cu motiv de a protesta împotriva femicidului și cu motiv de a susține pe cei care au fost curajoși și împotriva vremii și a spune împotriva vremurilor, au venit să protesteze pentru ceva ce fără îndoială a scăpat de sub control în țara noastră. În același timp, o lege proastă, să știți că poate să fie îndreptată în fapt pe teren de niște oameni buni. Deci la asta se rezumă, la faptul la obligația oamenilor de a-și face datoria așa cum trebuie. Vă mulțumesc frumos, domnule Gheorghe. Mulțumesc și eu. Mulțumesc mult. Mult succes. Parcul Iore, ne aflăm în partea retrocedată, cele 12 hectare. Bucureștenii sunt la curent cu acest dezastru. Noi am estimat undeva la peste 1500 de arbori și arbuști tăiați ilegal, incendiați, tocați sau extras lemnul din această zonă prin diverse metode. Am făcut cerere la Primăria Capitalei, am mers la Direcția de Patrimoniu și într-un timp destul de scurt, undeva la o jumătate, o oră așa, din arhiv au fost scoase toate acele documente care erau folosite ca probe, dar nu aveau conformarea cu originalul. Deci noi am găsit acele originale în arhiva primăriei și o să le folosim în instanță, în care într-adevăr se spune că amenajarea parcului a început în anul 1968 și avem începând din 86 toate etapele. Chiar și în 2008, rețineți, în 2008 terenul a fost inventariat ca parcul Titan Baltă Albă. Deci nu exista niciun fel de dubiu în ceea ce privește amenajarea acestui parc. Ești prima care semnezi. Ești prima persoană căreia i-am cerut semnătura. Să fie într-un ceas bun, ia uite. Mulțumesc mult de tot. Dane, am încredere în tine și în agenda pe care Și eu mă bazez o pe propui voi. pentru București. Sincer, mă bazez pe voi Te-ai dacă luptat voi pentru- câștiga primăria. Te-ai luptat pentru orașul ăsta atâția ani. Despre ce e vorba, că poate să nu și noi. Candidez la Primăria Capitalei, sunt Dan Trifu, președintele Fundației Ecocivica, ONG-ul de o viață care luptă pentru... Și Nicu Șerto la noi s-a format. Am lucrat cu el 18 ani. Păi hai să nu știu, să mă încură. Da, v-aș ruga mult că nu vreau să predau orașul
Cel puțin nu șmecherilor trei. Nu PSD-ului, orice Toți sunt la fel, afară. Cam da. Hai să zici că, bună, zici cu USR-ul mai discuți. Nu e normal ca un fost ministru al transporturilor să spună nu vrem noi metrou de la Băneasa la Otopeni, că acolo stau bogați. Eu am voie să spuneți că eu nu sunt cetățean al Bucureștiului. Dacă nu sunteți din București, nu. Ar putea să aibă voie, nu? Bună seara. Domnul Chirilă, dacă îmi permiteți, sunt Dan Trifu, candidez la Primăria Capitalei, sunt președintele Fundației Ecocivica, ONG-ul acela care luptă pentru patrimoniul istoric și spații verzi, de 30 de ani, 300 de procese, 45 pe rol. Îmi pare rău că n-ați fost primul pe listă, nu v-am văzut. Nu vreau să le cedez capitala. Deci Dar știți că n-aveți nicio șansă, dar... Român? Da? Numele și prenumele. Tudor Matei. CI, serie și nume. Eu am lucrat 8 ani la metro, am dat în exploatare 2 magistrale și de 45 de ani nu mai lucrez la metrou, dar trag de magistrale și mă ocup de avizări de tot, numai să ajut să-i dăm drumul orașului. Săruna, sunteți din București? Da. Vreți să însemnați? Sunt candidez la Primăria Capitalei. 300 de procese, 46 pe rol acum, ca să salvăm ceva. Ați lucrat cu Nicușor Dan? 18 ani. Vă mulțumesc foarte mult. Mulțumesc, chiar sunt recunoscător. Salut! Salut! Bună seara! Semnează și de pentru campanie. Din păcate vă arăt că n-am domiciliu pe București. N-ai domiciliu pe București. V-aș fi semnat cu mare drag. Da, cu mare drag v-aș fi semnat. Putem să-i controlăm într-un fel, știi? Da. Dar chestia asta cu avizul anual deja e un lucru care nu trebuie să se întâmple. Ei au mai avut ceva de genul ăsta. Cam în ce perioadă au avut? Până la Nicușor au avut așa. Am înțeles. Zi de Ecocivica n-ați avut niciun proces? Da, lăsați că semnez eu semnez pentru toată lumea. Da, vă rog. Dacă vă informați pe pagina Ecocivica și Dan Trifu, veți rămâne uimită și poate când vă mai prindem semnați. Și eu, o seară bună. Aș vrea să vă notați telefonul meu și când întâmpinați probleme, v-aș ruga eu să mă sunați. Ok. Da? Chiar vă rog să mă sunați. Păi dumneavoastră vă înjură toți arhitecții. Da, știu. Sute de femei sunt moarte, asta nu este dreptate! Sute de femei sunt moarte, asta nu este dreptate! Se cheamă patriarhat! Nu e un caz izolat! Se cheamă patriarhat! Nu e un caz izolat! Indiferența hrănește violența! Libere! Libere! Libere puternice! Libere! Libere! Libere puternice! Un oraș în care să poți face sport. Chiar am aici alături pe Adi Manta, care este unul dintre cei mai buni antrenori de tenis pe care i-am întâlnit și a cărui bază sportivă
din complexul sportiv Lia Manoliu a fost demolată pentru a se construi o aripă, un molișor lipit de patinoarul Flamaropol, care vedeți bine că nu se mai termină construcția lui. Deci pe dumnealor nu interesau patinarul propriu-zis, care este mai mic decât cel demolat și cel care nu are standarde olimpice, deci competiții olimpice internaționale de anvergură nu se pot desfășura, dar și-au construit molișorul și parcare VIP, demolând baza, terenurile de tenis și unul dintre cele mai moderne bazine de not din București. Da, Marian, salut. Eu te aud foarte bine. Stai așa. Eu te aud foarte bine. Marian, acum o oră mi-am depus candidatura, mi-au înregistrat-o, mi-au dat și aprobarea. Sunt candidat. Sunt candidat. Da. Mulțumesc tare mult, Marian. Ține-mă aproape. Începe campania. Da, am observat. Vă mulțumesc tuturor pentru ajutor. Eu l-am întrebat când se termină la... Hai de capul meu, la cât am plecat la Serog? La 3 aproape. Nu, la 2. La 2 jumătate. Am plecat, abia până ați ajuns acasă. Și eu am ajuns acasă și am început să luăm toate dosarele, să le punem opisuri, să căutăm dosarul original cu dosarul copie. Și noroc că a venit George mai devreme, că erau două de alea greșite. Le făcea George direct în ele, a venit. Băi, știi cum le-a aliniat? Ziceai că e două grupe. Așadar, vrem dreptate, vrem parcul înapoi și vrem să anulăm titlul de proprietate și să recuperăm zona. Ce vom face după? Va trebui să plantăm la loc o pădure urbană reală cu specii endemice, specii care vor supraviețui crizei climatice din București, fiindcă ați văzut că avem un sezon cald care devine din ce în ce mai cald și trebuie să plantăm specii de arbori foarte rezistente. Vom face grădini urbane, fiindcă este o idee pe care o au oamenii care locuiesc în zonă și mi se pare o idee extraordinară să fie acolo și grădini urbane în care să se poată planta și plante și legume, astfel încât să avem și până la urmă o hrană sănătoasă la dispoziție. Și vom face inclusiv activități pentru copii. E nevoie, de exemplu, să aibă un turn de observare a speciilor care sunt în zona respectivă. Putem să transformăm într-o zonă urbană protejată, extrem de frumoasă, care să devină un reper pentru București și un model de uite cum poate să arate un cadru natural, sănătos și care îți oferă relaxare, dar și aer curat față de o zonă care să fie cotropită de imobiliar, arsă, otrăvită și defrișată. Mulțumesc mult! Hai să mergem acolo la metrou, nu? Că e... și mai vin oameni? Ar trebui să mai vină un băiat pe care Vezi că eu sunt cu microfon, suntem filmați de domnul Valentin Anghel, este civic de la IORE și face un documentar despre candidați independenți sau implicați la IORE pentru salvare. Hai că e verde! Traversăm cu toții. Sens, da. Okay. Sănătate, educație, natură, sustenabilitate. Mulțumim mult! Mulțumesc tare mult să fie și dați de știre despre campania noastră. Da. Mulțumim! Pa, pa! O seară bună!
Mulțumesc tare mult, o seară bună. Seară bună. Cu drag, seară bună. Salut. Uite, chiar să le dau, să le spun celor din echipă. Hello! Avem o rugăminte atunci când facem anunțurile de locații să punem mai concret la metrou care dintre ieșirile de metrou sau exact descrisă un pic locația de unde suntem și unde vom fi. Strângem semnături ca să candidăm la Primăria Capitalei. A Ana semnat, Cicea- a semnat, a semnat totul, deja. sunt Mulțumim votant. mult! Mulțumim! Seară bună! Trebuie să strângem 20.000 de semnături. Oh, Doamne. În 2 săptămâni, așa e legea în România. Mai venim și mâine la birou. Acum suntem foarte Sigur! obosite. O să fim în fiecare zi aici, la Ok, Victorie. trecem mâine, mulțumim. Mult, o seară bună, aveți grijă! Până strângem semnături pentru Primăria Capitalei, ne ajutați? Noi nu suntem printre cei care numără voturile, nu suntem în guvern, nu suntem în parlament. Vii cu mine la metro? Să strângem acolo? Hai! Și rămâneți voi aici, da? În seara asta, la ora 8, am bilet de tren să plec la țară cu el, la Râmnicu Ferat. Și am și eu nevoie lor, am eu duc cuțiuțe de lapte, nu mă lăsa, fac orice. Cred, dar eu sunt în campanie și se consideră mită dacă vă dau orice. Îmi pare rău. Suntem în campanie pentru Primăria Generală. Mulțumesc mult! Mă știți? Nu știu dacă mă știți. Sunt consilier general de 8 ani la Primăria Generală. Aflați mai multe despre mine aici. Și avem nevoie de 20.000 de semnături ca să putem fi pe buletinul de vot pe 7 decembrie. Dar știu de... Vreți să semnați? Nu, doar un pliant. A, doar pliant. Sigur, știu cine ești. Mulțumesc Te apreciez frumos. foarte mult, dar în cazul ăsta, Să știți că avem mai multă susținere decât credeți. ok. Bună seara! Strângem semnături pentru a candida? Știu, dar că nu avem Ok, nicio problemă. Vorbiți cu colegii, cu prietenii, cu... Ajută foarte mult. Seară bună, să fie! Scuze. Bună seara! Strângem semnături ca să putem candida la Primăria Generală. Bună seara! Ne semnați? Nu, acum că mă grăbesc. Altă dată. Ok, ne mai Mulțumim găsesc mult! tot pe aici. Bună seara! Strângem semnături ca să candidăm la Primăria. Bună seara! Mulțumesc! Bună seara! Strângem semnături ca să candidăm la Primăria Capitalei. Ne ajutați cu o semnătură? Mă am pliantă. Mai aveți pliantă? Da, uite, e de aici. Îți trebuie. Bună! Mă scuzați, se poate Bună. să semnez? Da, sigur, vă rugăm sigur, chiar. sigur. Bună. Ați Vrei venit să să semnați? Excelent. Poftim? Putem? Da, desigur! Aici. Facem și poză dacă vreți. Sunteți din București, da? Adică, Eu sunt din București. Ok. Trebuie buletin de București ca să se Ok. Încă nu avem. Puteți să convingeți oameni să veniți voluntari în campanie, să mai convingeți oameni să semneze. Pe social media, nu știu, E foarte important. Share, like. Că voi ați avea un vot, dar dacă mai convingeți 10 oameni să voteze, e la fel de important. Anul trecut, când au comasat alegerile, au dat derogare să poți să votezi cu mai puține zile înainte de data alegerilor, adică să-ți faci reședința. Până pe 15 noiembrie. Da. Mai e. Da. De-aia suntem prin tot Bucureștiul, împânzim în fiecare zi și strângem semnăturile. Mulțumesc tare mult să fie și mi-a părut bine. Mulțumim de ajutor. O seară bună să fie, la revedere. Bună! Ana, îmi pare bine. Nu mai îmi citesc discursul, cred că lumea preferă să vadă oamenii adevărați care sunt în spatele acestei candidaturi, entuziasmul și curajul lor și mă înclin în fața voastră. Sunteți extraordinari, îmi dați și mie speranță. Numele meu este Onur, sunt eu la fel unul dintre coordonatorii acestei campanii.
A fost o luptă, pot să zic, dură, pentru că noi am stat în stradă 12 ore. Mi-aduc aminte pe Luca, unde ar fi Luca. Luca, mereu îi spuneam, aici e Luca. Mereu îi spuneam lui Luca, stătea 12 ore săracul pe stradă și ziceam, Luca, du-te acasă, zicea, mai avem nevoie de semnături. Ceea ce vreau să zic că voluntarii ăștia au stat și au strâns semnăturile pe bune. Noi n-am avut un guru în spate sau n-am avut birouri să ne răseze sau baze de date. Toate semnăturile pe care le-am strâns au fost pe bune, în chinuri și în toate inzurile pe care am luat eu din obor. A fost o luptă în care am putut să facem și ne simțim mândri, nu numai pentru noi ca partid, ci simt că este și o victorie a generației noastre. O generație care vrea o schimbare reală pentru București și o generație care vrea un București mai verde și mai puțin poluant. Și vreau să vă mulțumesc încă o dată colegilor, că fără ei noi nu puteam să punem pana astăzi pe listele, pe buletinul de vot. Încă o dată aplauze, vă rog!